Verificăm ce se întâmplă cam la o săptămână după ce le-am luat mierea. Am mai băgat ceva, dar necăpăcit. Astea sunt ramele pe care le-am cules săptămâna trecută. E miere în ele, dar puțină. Sunt ramele ușoare. Iată-le. Au miere. Dar nu cred că va mai fi miere. Nu cred că va mai fi miere de luat, pentru că deja floarea soarelui începe să nu mai fie. Uite o ramă care ar putea fi recoltată, dar nu prea are pe partea cealaltă. Are pe partea asta puțină, pe partea asta ar fi bună de luat miere. L-o las deocamdată pentru că nu prea mai e cules. Asta este cu puiet. Mai e puiet și a început să depună păstură. Deci nu cred că vom mai depune puiet pe rama asta. Aceasta este regina. Uitați-vă cum toate albinele se dau din calea ei. Puiet în zona asta și aici și multă miere, dar puțin puiet. Ia să vedem noi pe asta. E puiet depus de sus până jos. Se văd larvele. E prins, e tot, absolut tot. Și pe partea asta la fel. Să văd larvele. E bine. Astea-s mieri. Sunt rame recoltate. Au un pic de miere pe aici. Punem deoparte ca să... Așa. Uite, au miere pe ea. Dar puțină și necăpăcită. Acum e ușoară, rama e foarte ușoară. Asta a început să pună și să și căpăcească un pic. Oricum nu mai au de unde. Nu mai e floarea soarelui suficientă ca să... Pe asta au băgat binișoară. Asta e cea pe care am găsit-o cu puiet. Da. Nu mai are puiet, a ieșit. Și nu se văd larve depuse în locul lui celui care a ieșit. N-a mai depus matca în loc. A ieșit puietul și n-a mai depus alta. Să vedem matca pe aici, pe rama asta. Nu se vede. Nu e pe matca asta. Pe rama asta. Ne uităm un pic și pe ramele următoare. Vedem ce mai e pe aici. Cum stăm cu puietul. Da, că ăsta este puiet depus. Sunt larve. Și acesta a ieșit puietul și este plin de larve. Deci e depus și
alt rând de puiet pe. Asta ar fi de tras, iar asta, ba nu. Este pe partea asta căpăcită parțial, pe partea cealaltă nu. Da, este. Uite, asta ar fi bună de tras. Asta e o ramă plină cu miere de recoltat. Probabil data trecută a fost foarte goală, n-am luat-o, dar oricum este cam târziu, o să mai aștept. Vom vedea cum decurge vremea următoarele săptămâni, dacă e secetă și deja floarea soarelui începe să... Asta este cu puiet. Pe partea cealaltă e plină cu miere. Dar pe partea cealaltă are puiet. Vedem asta. Asta ar trebui să aibă mai mult puiet. Da, asta are puiet pe toată porțiunea asta, deci este depus puiet proaspăt. Și pe partea asta la fel. Deci încă pontează bine măcar. M-au construit pe aici. O să le pun și mierea asta în hrănitoare. O las în stupă. Am construit niște ceare cu miere. Nu le las așa pentru că ar trebui poate să le pun turte și nu. S-au strâns pe mierea asta care n-am stârnit-o pe aici. Am desfăcut mierea pe aici. Asta are miere, are puiet, le pus, toată partea asta e cu puiet. Adie vântul, vreau să țin ramele cu un puiet foarte mult afară. Mai scot una și gata. Oh, puiet căpăcit de sus până jos. Ia uite. Este puiet căpăcit aici. Tot ăsta este puiet căpăcit care e aproape să iasă. Și pe partea asta la fel, ia uite ce frumos. Un cap la altul. E bine. Trebuie să văd ce se întâmplă aici, ca să știu ce e de făcut în continuare. Nici pe ăștia nu le-ați mai stimulat, că lucrează destul de bine. Natural. S-a oprit din pontat și o să-i bag o turtă. Vedem cum o scoate mai. Să-i bag una, adică îi voi băga jumătate. Facem așa. O turtă proteică ce stimulează depunerea de puiet. Nu-i pun foarte mult, o să mai pun la sfârșitul august. Fac așa, ca să fie mai subțire. Și o să întind eu așa. Și o să o turtesc deasupra, așa.
Să le scoarnez aici că le strivesc. Mă duceți-mă de aici. Așa. Ele se ridică deasupra de la cuib și vin și papa acum. Și am strivit-o bine ca să se închidă și podișorul. Aia e ideea. Așa. Se închide, se închide. Așa. Și o să le dau și niște sirup. Asta le păcălește pe ele că mai au ceva cules. Și să mai pună iet.